Pisilică. Stai, uite. Hai cățel, hai cățel, hai cățel. Hai, vine. Hai. Da, mai adus bucățica. Uite. Ia. Uite aici. Hai cuțu. Ia, dă bucățica. Uite bucățica. Avem cuțu. Hau. Uite. Hai cuțu. Hai, uite aici. Hai, te aici. Da-te aici. Hai, ia aici. Hai, așa, ia. Ia. Ajută să-și găsească jucăria. Uite, își mută și-a găsit-o, gata. Vezi? Hai. Avea una. Uite aici. Hai. Dog. Hai. Hai. Dă-i toate jucării aici. Hai. Uite-te. Ia. Tati, hai. Dă toate. Ia. Hai. Căță. Dog. Hai. Dog, hai. Hai. Ți. Hai. Hai. Yes! Bravo! Sara!
Hai cu Băie deșteaptă. A distinția... Hai. Fantastic. A distinția biruța de... Hai cu Fantastic. I-a căzut din gură. Asta te-ai plictisit, dragă?